Se joacă o rundă importantă în războiul diplomatic pentru Ucraina. Ajuns de ieri la Berlin, Zelensky continuă discuțiile cu Jared Kushner și Steve Witkoff, trimiși special ai președintelui Trump. Cei doi vor să-l convingă pe președintele ucrainean să accepte un acord de pace propus de Statele Unite. Noua propunere, o zonă demilitarizată în Donbass, în locul unei cedări teritoriale directe. În schimb, Ucraina ar primi garanții de securitate inspirate din articolul 5 NATO, cu vot în Congres și efecte juridice clare. Zelensky a lăsat de înțeles că ar putea consulta poporul printr-un referendum să vadă dacă ucrainenii ar fi de acord cu propunerea. Condiția să fie clar ce primește Ucraina la schimb. La discuții participă lideri din Germania, Franța și Marea Britanie. Versiunea inițială a planului de pace includea cedarea regiunilor Donetsk, Luhansk și Crimea către Rusia, limitarea armatei ucrainene și restricții privind prezența forțelor NATO de menținere a păcii. Acestea au fost respinse ferm de Kiev. Însă Zelensky s-a arătat dispus ca Ucraina să renunțe la visul de a intra în NATO. Zelensky va comenta discuțiile abia diseară după încheierea lor, a precizat consilierul său Dmytro Litvin. E o situație ingrată pentru Zelensky, pentru că are neșansa de a ajunge din liderul, ultimul bastion împotriva Rusiei imperialiste, așa cum ne-a fost el prezentat în 2022, dacă ți-aduce aminte, când apărea în Vogue împreună cu soția sau îi se punea fața pe fețele de perne și pe așternuturi. Ajunsese eroul Europei. Acum ajunge în situația de a fi președintele ucrainean care semnează cedarea unor mari părți din teritoriu. El zice așa: domne, o să merg la popor, da, cum ar veni, o să fac referendum. Dar nu te supăra, până și americanii i-au atras atenția că ar fi cazul să organizeze niște alegeri, da? Ar fi cazul să organizeze niște alegeri pentru că, ok, este o țară în război, dar administrația lui s-a confruntat cu cel puțin 3 mari scandaluri de corupție doar de la începerea războiului până acum. Deci în 4 ani de conflict, administrația Zelensky a avut 3 scandaluri mari de corupție. Ultimul dintre ele a dus la demiterea lui Andriy Yermak, care era șeful, cardinalul, cel care conducea Cancelaria Prezidențială și unul dintre pionii importanți în războiul ăsta. Bun. Când aliații tăi spun: omule, fă alegeri, tu să vii acum să spui: nu fac alegeri, fac referendum să întreb pe ucraineni dacă sunt de acord cu cedarea de teritorii. Se pare un pic o situație complicată pentru el. Îți dai seama că știe că ucrainenii nu vor fi de acord cu cedarea de teritorii, pare mai mult o strategie de a trage de timp. Pe mine însă mă îngrijorează toată această poveste cu demilitarizarea zonei Donbass, care pare mai degrabă o anexare ascunsă. Vreau să-ți reamintesc că Rusia a mai folosit această tactică cu Georgia. Demilitarizat astăzi înseamnă control rusesc mâine, da? Era vorba despre acele două zone, Abhazia și Osetia. După conflictele din anii 90, Rusia a impus acestei zone demilitarizare de facto. Ce să vezi că după aceea, în 2008, a intervenit militar direct, a intrat ca forță de menținere a păcii. Iar în momentul de față, Moscova a recunoscut unilateral că aceste două zone, Abhazia și Osetia, cumva le aparțin și Georgia a pierdut astfel definitiv controlul acestei regiuni. Adică aș fi atentă la chestia asta, pentru că nu se dă mai departe Donbassul, zice ok, hai să fie zonă demilitarizată și o să te trezești după aceea că o înhață. Nu s-a întâmplat doar asta în Georgia, între timp a venit și la putere o gașcă pro-rusă, da? Sau, mă rog, mai degrabă apropiată de Moscova decât împotriva ei. Este situația în care s-ar putea ajunge și în Ucraina. Știi că am vorbit de multe ori cu colegii noștri de la Monitorul Apărării Securității, am vorbit despre faptul că cele mai bine pregătite în acest moment armate pentru conflict din Europa sunt Rusia și Ucraina. Ce te faci dacă planul lui Putin de a aduce din nou, cum s-a întâmplat pe vremuri, da? Pe vremea lui Ianucovici, dacă planul lui Putin de a aduce un guvern prieten la Kiev, un guvern prieten cu Moscova, se va înfăptui, atunci vei avea două dintre cele mai experimentate și mai puternice armate din Europa, da? Cea rusă și cea ucraineană,
care pot lupta de aceeași parte. Deci Europa nu prea gândește pe termen lung. Dovadă că are niște fracturi din astea cumplite de logică. Hai să îl arătăm un pic nu știu dacă l-am în tabletă, pe domnul Friedrich Merz, cancelarul Germaniei, așa, care a zis așa, a vorbit la o întrunire a partidului, la conservatorii lui, și a zis așa: acesta este un război de agresiune al Rusiei împotriva Ucrainei și împotriva Europei. Iar dacă Ucraina cade, Rusia nu se va opri, la fel cum în 1938 sudeții nu au fost de ajuns pentru Hitler. Regiunea sudetă anexată de Hitler în 1938. Acum, să ai un cancelar al Germaniei care îl pomenește pe Hitler în contextul unui război, mi se pare prea mult. Adică, come on, ai un pic de respect pentru inteligența noastră și nu face comparații de genul ăsta, da? Pe de altă parte, zice Friedrich Merz, Pax Americana s-a terminat. Nu mai există conceptul ăla de Europa apărată de americani. Bun, eu sunt de acord cu asta, dar mi-aș aduce aminte, și domnul Merz sigur știe un pic de istorie dacă și-a adus aminte de 1938 și regiunea sudetă. Mi-aș aduce un pic aminte de istorie. De ce statele europene au renunțat la armatele lor? Pentru că de câte ori s-au înarmat, a fost măcel în Europa. Așa s-a întâmplat primul război mondial, așa s-a întâmplat al doilea război mondial. De la francezi și de la nemți, care se înarmau, unul mai puternic decât celălalt, da? Un popor mai puternic decât celălalt. Au rezultat două războaie mondiale care au pus Europa la pământ, au făcut ca Statele Unite să devină principala putere planetară, da? Și URSS-ul de partea cealaltă. Asta este explicația pentru această Pax Americana. A fost minunată pentru Europa. Europa a înflorit. Da? A existat un plan Marshall de reconstrucție a Europei. Da? Europa s-a reconstruit cu bani americani. Europa a reînflorit, dar Europa s-a lenevit și s-a bazat în continuare pe acest ajutor american. Așa a fost întreaga poveste. Pentru că la bază America deja înflora de foarte mult timp sub această nouă epocă a capitalismului, da? În momentul în care tu te-ai reconstruit, pe nu stai și lenevești, da? Vii cu politici, trebuie să fii independent ca și continent. Uită-te acum. Știi că ți-am adresat următoarea întrebare: cât crezi că ar rezista România dacă în momentul de față ar fi atacată de Rusia? Bun, Europa are o mare problemă în a-și convinge proprii cetățeni, statele europene, de ceea ce îmi spui tu mie, da? Că este un belșug, o prosperitate în Europa care trebuie apărată cu prețul armelor. Îți aduc aminte că săptămânile trecute șeful statului major francez a zis că francezii trebuie să fie pregătiți ca să sacrifice copiii împotriva Rusiei. Și este un scandal enorm, așa cum oricine de bun simț ar face acest scandal. Păi nu te supăra, suntem într-o alianță militară, suntem în NATO. Am aderat la alianța aia tocmai ca să nu ne sacrificăm copiii, tocmai ca să avem o armată profesionistă capabilă să protejeze Europa. Și tu ce faci? Ne-am dus foarte departe cu discuția, până la urmă rămâne importantă discuția de astăzi, nu? Adică să vedem exact ce înseamnă. Uite, mi se pare interesant că înseamnă pentru Zelenski și ce decizii se vor lua și cine va fi de acord și dacă până la urmă Putin este de acord. Adică e o discuție cu Jared Kushner și Steve Witkoff al lui Zelensky, dar după cum ai spus, participă și lideri din Germania, Franța și Marea Britanie. Asta înseamnă că americanii le fac așa un pic de loc la masa discuțiilor și europenilor pe colțul mesei undeva pot sta și ei acolo. Alminteri, Pax Americana cam rămâne ultima șansă pentru Europa. Eu n-aș merge pe această... Adică am mai văzut cazurile astea nefericite în istorie în care europenii se înarmează și pentru că nu se pot bate cu altcineva, se bat între ei.